Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou tutorial. Astăzi vă voi arăta cum croșetez eu o floare trandafir din 6 petale. De început vom face baza, acest cerculeț. Voi face un lanț de 5. Vom face prima dată nodul. Voi face un lanț din 5 ochiuri, 2, 3, 4, 5. Vom uni acest lanț printr-un pas alunecat. Acum voi face un lanț din 5, 3, 4, 5, pentru a forma spațiile în care vom forma petalele. Unu, 2, 3, 4, 5. Introducem în mijlocul lanțului și închidem cu un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4, 5. Introducem în mijlocul lanțului și închidem un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4, 5. Croșetăm și firul în acest timp. Închidem cu un picioruș scurt. Avem 4 spații. Ne mai trebuiesc 2. 1, 2, 3, 4, 5. Introducem din nou în mijlocul cercului. Facem un picioruș scurt și ultimul spațiu. 2, 3, 4, 5. Și închidem din nou pentru un picioruș scurt. Și avem cele 6 spații. 2, 4, 5, 6. Acum, în primul spațiu, deci introducem în primul spațiu, luăm și ața care ne-a rămas, o croșetăm și vom face un picioruș scurt. Luăm după croșetă, introducem din nou în acest spațiu și avem 3 ochiuri pe croșetă. Vom trage prin toate 3. Luăm din nou după croșetă și vom face 3 piciorușe duble. Tragem prin 2 și iar prin 2. Și avem primul picioruș dublu. Luăm din nou după croșetă, tragem prin cele 2 și iar prin cele 2. Luăm din nou, tragem prin cele 2 și iar prin cele 2. Luăm din nou după croșetă și vom face acest picioruș care l-am făcut când tragem prin toate cele 3. Da? Prin toate 3. Și ultimul picioruș scurt. Trecem în spațiul următor, așa am format prima petală. Trecem în spațiul următor, nu luăm după croșet, mă scuzați. Vom face un picioruș scurt, luăm după croșetă, introducem în spațiu, tragem prin toate 3, luăm din nou pe croșetă și vom face cele 3 piciorușe duble. Deci băgăm, tragem prin cele 2 și iar prin cele 2 și avem 2 piciorușe duble. Facem și cel de-al 3-lea picioruș dublu, prin 2 și iar prin 2, iar acum vom face piciorușul dublu scurt, pentru că vom trage prin toate cele 3. Vom face piciorușul scurt pentru a încheia petala și trecem la următorul spațiu. Avem deja 2 petale formate. Am făcut piciorușul scurt, facem piciorușul dublu redus, că tragem prin toate cele 3 și acum vom face cele 3 piciorușe duble.
Da? Deci luăm după croșet, introducem în spațiul liber, scoatem croșeta, tragem prin cele două și iar prin cele două. Da? Tragem prin cele două și iar prin cele două. Și am făcut cele 3 piciorușe. Da? Cred că 3. Piciorușul scurt, piciorușul dublu redus și cele 3. Da. Acum vom face picioruș dublu redus, adică luăm după croșetă și scoatem prin cele 3. Facem piciorușul dublu redus, da? Și piciorușul scurt. Trecem la următoarea petală. Piciorușul scurt, dublu redus și cele 3 piciorușe duble. Sper să se vadă și să nu ies din cadru. 1, 2 și 3. Facem picioruș dublu redus, adică tragem prin toate cele 3 și închidem cu un picioruș scurt. Și avem 4 petale. Mergem și la cel de-al 5-lea. Picioruș scurt, picioruș dublu redus, cele 3 piciorușe duble, 2, 3, picioruș dublu redus și un picioruș scurt. Trecem și la ultima petală. Picioruș scurt, dublu redus, cele 3 piciorușe duble, 2, 3, picioruș dublu redus, picioruș scurt. Iar acum unim printr-un picior alunecat. Da? Am unit printr-un picioruș alunecat. Iar acum, pentru a face cel de-al doilea rând de petale, vom face un lanț de 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Întoarcem lucrul nostru și ne vom prinde de primul picioruș care s-a creat aici, da? Deci primul picioruș, da? Băgăm prin spate, ieșim prin față și ieșim din nou prin spate. Tragem croșetul și închidem cu un picioruș scurt. Din nou 2, 3, 4, 5, 6, un lanț de 6 și din nou băgăm prin spate, ieșim prin față și iar prin spate. Și facem iar un picioruș scurt. Până vom completa cele 6 spații pentru al doilea rând de petale. 2, 3, 4, 5, 6. Din nou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Să nu strângeți foarte tare atunci când lucrați. Doi, 3, 4, 5, 6. Mai avem încă un spațiu. 2, 3, 4, 5, 6. Acum, după ce am făcut cel de-al 6-lea, vom intra în primul spațiu, da? Și exact cum am început la rândul anterior,
facem un picioruș scurt, un picioruș dublu redus și 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5. Facem picioruș dublu redus, adică tragem prin toate cele 3 și un picioruș scurt. Și începem din nou. Picioruș scurt, picioruș dublu redus și cele 5 piciorușe duble. Am ajuns și la finalul rândului 2 de petale. Da? Închidem printr-un picioruș alunecat. Iar acum vom face un lanț de 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ca și la rândul anterior, vom merge pe dosul lucrului, intrăm prin spate, ieșim prin față, ieșim din nou prin spate și ne vom prinde cu un picior scurt. Din nou un lanț de 7, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. Din nou mergem, ieșim prin față, ieșim din nou prin spate și închidem cu un picioruș scurt. Până vom forma toate cele 6 spații pentru rândul 3 de petale. Am ajuns și la finalul celui de-al 6-lea spațiu. Ne unim pentru a forma prima petală printr-un picioruș scurt, un picioruș dublu redus și vom face 4 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4. Acum vom face un lanț de 3. 1, 2, 3 pentru a forma această buclă. Și ne întoarcem după ce am făcut cele 3 bucle de lanț. Ne întoarcem și ne prindem de aici, din cel de-al 4-lea picioruș. Și tragem facem un picioruș alunecat, tragem prin cele 2. Iar acum continuăm și vom face încă 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. Deci în total avem 7 piciorușe duble. Avem 4, pe cel de-al 4-lea lucrăm cele 3 lanțuri, bucle de lanț și încă 3. Facem piciorușul dublu redus și piciorușul scurt. Începem cea de-a doua petală de pe rândul 3, picioruș scurt, picioruș dublu redus, 4 piciorușe duble, 1, 2, 3, 4. Facem 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, băgăm în cel de-al 4-lea picioruș, da? Închidem cu un picioruș scurt și facem cele 3 piciorușe duble. 1, 2, 3, 3. Deci în total avem 7 piciorușe duble. Și așa vom continua până la final. Picioruș dublu redus și picioruș scurt. Ne vedem la finalul floarei noastre de trandafir. Am ajuns și la final. Iar acum ne vom prinde de cea de-a 6-a petală. Și vom tăia ața.
Această ață o vom ascunde cu ajutorul croșetei. Am uitat să vă spun că eu lucrez cu o croșetă de 1,5, iar cu ajutorul croșetei vom trage ața prin spate și o vom ascunde. Uitați cât de drăguț poate să fie. Da? Într-un alt tutorial o să vă arăt și cum se prind trandafirașii între ei. Din păcate timpul meu este limitat, nu pot pune tutoriale mai lungi de 15 minute. Am să vă arăt, aici am făcut un mileu, sper să se vadă, din mai multe culori, pentru o noptieră. Sper că v-a plăcut tutorialul meu. Nu uitați să vă abonați la canalul meu. Dacă aveți întrebări, îmi puteți lăsa un comentariu, iar eu vă voi răspunde. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare cu un nou tutorial. Vă pup!